De atâtea ori te afli la răscruci de drum și mintea ta pe rând atâtea gânduri vin, atâtea planuri ție ți s-au năruit. Răspunsul ce-l aștepți tu încă n-a venit. Poate n-a fost voia lui sau mai așteaptă Domnul te va binecuvânta. Poate n-a fost voia lui sau mai așteaptă înțelegeri astăzi voia sa. Tu te numești aici străin și călător. Gândește-te că-ți totul este trecător și orice lucru faci Domnului să-i spui, supune-te mereu, dar numai voii lui. Poate n-a fost voia lui sau mai așteaptă Domnul te va binecuvânta. Poate n-a fost voia lui sau mai așteaptă înțelegeri astăzi voia sa. Și pentru tine soarele va răsări, că după întristări apar și bucurii. Răbdarea este lucrul cel mai important. De vrei să fii în mâna lui aur curat. Poate n-a fost voia lui sau mai așteaptă Domnul te va binecuvânta. Poate n-a fost voia lui sau mai așteaptă înțelegeri astăzi voia sa. Adu-ți aminte de al Bibliei cuvânt, că orice lucru și-are vremea pe pământ. Încrede